unde nu ai ceva să cauți, după ce găsești, îți dorești să te întorci la ceea ce spiritual probabil ai neglijat la momentul respectiv, ai făcut sacrificiul ăsta în dorința de a obține altceva. Și nu știu dacă e chiar o idee bună de a ne păstra un corp și un aspect sănătos și frumos. Cum ai spus, nu știi dacă este bine? Dacă este neapărat o bună modalitate de a ne păstra. Păi standardele tineri. de regulă le impunem noi dacă dorim noi. Alo, bună seara! Și bună seara și... Bună seara! Alo? Da, bună seara, bine ai venit! Cu cine stăm de vorbă? Neluțu mă numesc. N-am înțeles, te rog să ne spui. Neluțu, încep. M-ați auzit acum? Servus, da, te-am auzit, Neluțu. Ok. Vreau să fac un mic comentariu legat de partea cu sportul. Cu sportul? Cu sportul, da, cu întreținerea condiției fizice. Am dat ca și exemplu de promovare acea putere a celor care fac sport să influențeze tinerii. Da, este o modalitate, după părerea mea, una excelentă, însă, și după părerea mea, una excelentă, însă de multe ori cei care fac sport nu sunt văzuți cu cei mai buni ochi. Cei care fac sport nu sunt văzuți? Cu cei mai buni ochi. Și asta din punct de vedere intelectual. De ce? Pentru că o să vedeți că apar din ce în ce mai multe, dacă nu sunt chiar apărute, destul de multe bancuri cu fotbaliști la fel de frumoase ca și cele cu blondele. No offense pentru nimeni. Ideea este că unii sportivi, nu știu, sunt pomenea domnișoara de, n-am reținut numele, îmi cer scuze, pomenea de sporturile de contact, de lupte și alte sporturi de genul ăsta. De multe ori te uiți la unul din ăla, păi ăla e gândit, nu știu. Și există tendința asta de asociere cu anumite persoane, tendința de asociere a altora, asocierea ta cu anumite persoane și atunci, știi, unii zic, bă, decât să mă consider numai afros sau văd în casă, nu știu, mai bine nu mă bag în categoria asta de oameni. Există și tendința asta. Din păcate, zic, există și tendința asta. Pentru că menținerea condiției fizice, da, e și vorba cu mens sana in corpore sano. Și e un lucru foarte important, dar poate cel mai important să te menții fizic într-o condiție bună. Din păcate, din ce am observat acum și în ceea ce privește activitățile din școală, s-ar putea să greșesc, dar din câte am înțeles eu de pe la televizor, activitățile sportive și în școală încep să fie din ce în ce mai puțin promovate. Mai superficial tratate? Cum? Mai superficial tratate? Nu știu dacă superficial tratate. Ok, o doză de superficialitate știm cu toții că există la capitolul educație fizică și sport în școli, dar problema apare la acele discuții care sunt în actuala conducere a țării și mă refer la guvern în care se vorbește despre o reducere a numărului de ore de sport din școală. Acum, sigur, nu știu dacă s-au luat măsurile, nu sunt foarte la curent cu chestia asta, nu știu dacă s-au luat în mod legal măsurile necesare pentru reducerea numărului de ore, dar dacă se discută despre lucrul ăsta, eu zic că e grav. Dar ai putea să dai o soluție sau măcar un sfat? Eu să dau o soluție sau măcar un sfat, nu știu, cel puțin să nu se distrugă ceea ce s-a construit deja. O soluție... Da, eu cred că tu, scuză-mă, Nelu, cred că tu ca și tânăr, împreună cu alți mii de tineri, poți să schimbi situația. De ce nu? Ai dreptul la opinie și părerea ta contează. La un moment dat, într-o masă de păreri, pentru că dacă se adună un număr de voturi, poți să răstorni o situație nefavorabilă la un moment dat. Corect. Bun. Și atunci ne îndreptăm spre categoria de activități private, ca să le spunem așa. Și anume, în momentul în care în școală nu găsești ceea ce ai tu nevoie, o să încerci să-ți cauți în privat să faci acele lucruri. Cunosc exemple de tineri care, negăsind în școală informația de care aveau nevoie, pur și simplu s-au dus, au cerut-o celor care o au încercat să găsească informația de care au nevoie în altă parte și de cele mai multe ori au găsit-o. Sigur că necesită voință mult mai mare decât pur și simplu băgatul ăla pe gât care îl face profesorul la școală. Da, ăla nici nu cred că are vreun impact. Dar Nelu, nu-ți confirmă mai mult faptul că îți dorești, voința crește, nu-ți confirmă mai mult necesitatea și dorința ta de a evolua într-un anumit plan?
E corect asta, dar nu, eu altceva încerc să zic. Încerc să zic că nu neapărat ar trebui să oferim o soluție, nu știu, oamenilor politici sau ceva, pentru că n-are rost să intrăm acum în tema de politică, care e destul de complicată și n-are rost să-mi expun o părere despre actuala noastră clasă politică, da? Ideea e că dacă actuala societate nu-ți dă neapărat, nu-ți bagă pe gât ceea ce ai tu nevoie, poți să te duci să cauți și să găsești ceea ce ai tu nevoie. Și aici mă refer la activitățile sportive. Dacă la școală nu ai 3, 4, 7, 10, 15, 20, 100 de ore de educație fizică, dacă îți place chestia asta, poți să te duci la un club de fotbal să faci fotbal, poți să te duci la un club de box să faci box, poți să te duci la un club, dar pur și simplu dacă nu ai avut parte de așa ceva, să intri în relație cu oameni care să te îndrepte spre o asemenea activitate, pur și simplu să te duci să alergi în jurul terenului de la Liviu Rebreanu, dacă e până acolo. Ideea e să faci ceva. Da, Neluțu, noi te-am înțeles, suntem de acord cu tine, nici n-am combătut înainte cazul că școala nu face foarte multe. Sincer, nici nu mi-aș dori școala să vâre pe gât foarte multă informație pentru poate o masă de persoane care nu-și doresc. Și atunci de asta îmi place că există și... Nu contrazic chestia asta. Ideea ce vreau eu să zic, sigur nu-s primul care o zice, au zis... Cum? Mai puțin, nu te mai auzim. Eu vă aud, m-auziți acum? Așa, ok, continuă. Ideea pe care am vrut eu să accentez, și nu primul care a zis-o și cu siguranță nu să fiu ultimul care o zic, e aceea de a face lucrurile care îți plac, fără să aștepți să ți le dea cineva. Corect, te felicit pentru asta. Important e să vrei tu să faci lucrurile astea și încă o dată zic, dacă nu ai parte de ceea ce ai tu nevoie în momentul în care ți se oferă, te duci și cauți și îți oferi tu ție, practic, lucrul de care ai nevoie, informația de care ai nevoie, nu știu, antrenamentul de care ai nevoie. Faci orice să-ți fie ție bine până la urmă. Cum? Faci orice ca să-ți fie ție bine. Ok. Și aici are zis să dau un pic de state. Cristina a zis la un moment dat de, nu știu, de egoismul ăla care trebuie să-l avem fiecare. Da, trebuie să avem și o doză de egoism, trebuie să avem și o doză de altruism. Una peste alta trebuie să le amestecăm pe toate. În viață trebuie să le amestecăm, să facem câte un pic din toate ca să înțelegem ceva. Sigur că trebuie să și ne accentăm pe ceva, să și accentuăm studiul în ceva ca să reușim să ne pricepem la ceva și bine. în special ambiție. Oricum, ca să închei o ultimă întrebare celor din studio. Chiar vreau să faci încheierea pentru că ne aflăm pe finalul emisiunii, așa că nu o să putem să-ți răspundem din păcate. N-am văzut emisiunea de la început, îmi cer scuze că vă rețin la asta. Oricum, întrebarea mea era... Ne bucurăm că te-ai alăturat nouă. Provocarea n-are un spațiu exact de emisie. Fiecare se alătură când simte nevoie, așa cum ai spus tu. Întrebarea era, nu știu, oarecum zic eu, adlie, dar în afară de un context serios, era pentru cei din studio. Vă văd pe fiecare dintre voi că nu sunteți obezi, reveniți la obezitate. Voi cum faceți? Asta tot. La revedere! Okay. O să-ți răspundem în finalul emisiunii ca o concluzie a tot ceea ce am discutat în prima ediție și în a doua ediție a provocării. Îți mulțumim foarte mult pentru telefon, te așteptăm și data viitoare. Sper să devii un prieten fidel al emisiunii Provocarea și facem închinarea și încheierea pe finalul emisiunii. Ia să vedem. Cu răspunsul? Cu răspunsul, da. Probabil alimentația, puțin mai încerc să fie cât de cât sănătoasă și sportul pe care îl practic. Sport, cât mai dansuri moderne. Și o viață ordonată. O viață ordonată. Cristina? Mie nu-mi rămâne decât să spun că toate problemele pe care le au tinerii se pot rezolva și eu cred că foarte ușor, trebuie doar să avem ambiție și să fim perseverenți în ceea ce facem. Cu asta zic eu că încheiem tema noastră, care am continuat-o pe parcursul celor două emisiuni. Noi vă mulțumim că ați fost alături de noi și invitațiilor mei le mulțumesc că au venit pentru a doua oară în emisiune. Și noi vă mulțumim. Sper că v-ați simțit bine aici la noi. Ne vedem săptămâna viitoare.